Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Gemeni, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu Tarot Flor de Loto. Numele meu este Nina, pentru cei care nu mă cunosc, și mă bucur ca de fiecare dată să vă am alături atât pe dragii mei abonați, cum de asemenea și pe cei care poate sunteți pentru prima oară aici pe canal Tarot Flor de Loto. Azi voi face o lectură atemporală, așa cum v-am obișnuit, o lectură fără limită de timp, o lectură pe care voi să o puteți urmări oricând doriți sau atunci când apare în viața voastră. În tarot coincidențele nu există, așa că dacă ați ajuns aici, sigur, un mesaj este și pentru voi. De asemenea, dragii mei, un aspect foarte important pe care îl spun la fiecare început de lectură și de care vă rog să țineți cont, și anume faptul că voi vă construiți propriul viitor. Așa că, dragilor, luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii, pentru alte persoane care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Gemeni. Așa că, dragilor, toți cei care aveți Soare, Lună, Venus sau Ascendentul în Zodia Gemeni, această lectură este de asemenea și pentru voi. Și încă un amănunt important, dacă nu veți rezona deloc cu această lectură, puteți viziona celelalte zodii care pot reprezenta pentru voi Ascendentul, Luna, Venus sau oricare altă planetă importantă din cartea voastră natală. Înainte de a începe lectura propriu-zisă, trebuie să vă mulțumesc, dragilor, tuturor celor care prin like-urile, comentariile și distribuirile voastre v-ați adus aportul la dezvoltarea acestui canal și la dezvoltarea acestui proiect minunat pe care eu l-am deschis aici pe YouTube. Așa că mii și mii de mulțumiri tuturor, sunteți minunați și vă mulțumesc din suflet pentru toate aceste gesturi minunate. Haideți să vedem care este situația actuală pentru dragii mei din Gemeni. Ei, dragii mei din Gemeni, avem Ancora, Calul și Balanța sau Talerul, da? Balanța ca și obiect de măsură. Avem așa, se pare că unii dintre voi cu Ancora, într-un trecut nu foarte îndepărtat, cumva v-ați consolidat un pic poate propria voastră siguranță, da? Sau poate pur și simplu unii dintre voi ați ridicat ancora pentru a găsi poate o nouă locație și a vă stabiliza. Asta ce înseamnă? Poate sunteți în căutarea unei case sau sunteți în căutarea unei schimbări care să vă aducă stabilitate. În prezent avem Calul, care ne vorbește de foarte multă acțiune. Acțiune în tot ceea ce voi vreți să faceți. Cumva se pare că v-ați recăpătat puterea, da? Și sunteți foarte activi. Unii dintre voi chiar vreți să vă recuperați poate libertatea, da? Și vreți să treceți la acțiune, sunteți plini așa, vă simțiți puternici și parcă nimic nu poate să vă oprească. Avem Balanța, care ne vorbește de anumite documente. În viitorul apropiat se pare că anumite documente sau ceva legat de justiție posibil. Sau poate trebuie să semnați anumite documente legale. Nu știu, poate să fie vorba ori de contracte, oricum e ceva semnificativ, da? Legat de documente, de justiție posibil. Dar lucrurile se echilibrează, da? Odată cu rezolvarea acestor lucruri care țin de documente, acte. Haideți să vedem pe partea asta a muncii cum stați, dragii mei din Gemeni. Și avem un as de cupe. Un as de cupe care vorbește de noi șanse. Posibil un nou job pe care l-ați dobândit sau vreo avansare de care ați avut parte într-un trecut nu foarte îndepărtat. Avem diavolul și moartea în aceeași linie. Trebuie să vă spun, pe plan profesional cu diavolul sunt șanse, mare atenție, sunt șanse să obțineți ceva pozitiv. Asta ce înseamnă?
ori vreo negociere de contract foarte importantă pentru voi, dar fiți atenți la ce nu se spune. Da? Sunt anumite informații aici pe care voi nu le cunoașteți. Așa că, înainte de a vă duce, poate la semnarea acestor documente, citiți litera mică, fiți atenți, cereți informații, chiar dacă nu vi se dă. Voi fiți acolo, cum spun spaniolii, fiți pesao. Da, fiți insistenți, pentru că sunt lucruri care nu vi se spun și care sunt importante. De ce? Pentru că, într-adevăr, este un lucru pozitiv în ceea ce privește partea asta profesională, posibil vreo ofertă bună, care cu sine, dacă voi vă folosiți istețimea și cereți aceste informații, ele pot duce la o transformare. Ceva se va închide în viața voastră, un capitol se va închide și va avea loc o transformare, ceva nou care vine pentru voi. Da? E posibil să ducă la această schimbare favorabilă. Sau poate să vină, nu știu, poate cu noi idei, da? Dar, cum am mai spus, mare atenție la aceste lucruri. Dacă nu vorbim de un nou job și vorbim de un job deja existent pe care l-ați dobândit de ceva vreme, cu ceva vreme în urmă, mă scuzați, aș spune că în acest caz, mare grijă, nu amestecați dragostea cu muncă. Da? Ce e la muncă, e la muncă, și mai ales cu persoane care lucrează la muncă, care lucrează în acest cerc cu voi. De ce? Pentru că asta pentru voi de asemenea vine cu ceva care se poate termina cu aceeași tipologie de transformare. Asta v-am spus că depinde. Eu vă dau variantele. Haideți să vedem pe parte materială. Ați ținut de bani cu dinții. Avem un 4 de monede. Dar de ce ați ținut voi? Ați ținut cu dinții de bănuți pentru că vreți ori să faceți o călătorie. Da, dragii mei. Unii dintre voi ați economisit ceva bănuți, ați pus deoparte de ceva vreme pentru a face o călătorie, pentru, nu știu, și o călătorie care e posibil să fie relaționată cu locurile voastre de baștină, de unde proveniți voi, să ajungeți în acele locuri unde voi îl denumiți acasă. Poate la cei dragi vouă, sau la locuri din copilăria voastră, sau la familia voastră, mai ales pentru cei care poate sunteți plecați de ceva vreme din țară și cum se apropie niște evenimente de sărbători acum, poate vreți să ajungeți acasă. Deci mie asta îmi spune în prima fază aceste cărți. De asemenea, ce ar mai putea să fie? Ar mai putea să fie cumva situația aia în care, chiar dacă nu sunt probleme, tu vrei să ții de bănuți, vrei să fii econom, dar asta nu e nimic rău. Totuși, acest 2 de bâte îmi spune că nu vreți să aveți un echilibru, așa e posibil ca cu ceva vreme undeva în trecut, poate mai îndepărtat, chiar să fie avut o lipsă acută de bani, pentru că la fel și 2 de bâte mi-arată un echilibru, da? Vreți să fiți cât mai echilibrați cu banii. 6 ăsta de cupe, eu aș spune că ceva ați pățit voi. Ceva din trecutul vostru care v-a marcat și în acest moment sunteți foarte chipzuiți, sunteți super chipzuiți. Și ceva legat posibil de familie. Haideți să mergem mai departe și să vedem pentru cei care sunteți într-o relație pe partea asta a dragostei, ce ne spune tarotul pentru dragii mei din Gemeni. Avem un 10 de cupe. O carte bună, ia să vedem. Un 8 de bâte. Dragilor, se pare că într-un trecut nu foarte îndepărtat, situația era una destul de bună, exista înțelegere,
Dacă cumva ai gândit tu negativ vis-a-vis de perechea ta, se pare că nu ai avut motive să te preocupi, da? Sau nu ți-a dat motive să te preocupi. Poate unii dintre voi s-au logodit recent, relativ recent, da? Sau dacă ați avut ceva probleme în familie, în relația voastră de fapt, anumiți membri din familie cumva au încercat să-și aducă sprijinul. În prezent avem un 8 de bâte care îmi vorbește de o comunicare foarte intensă. Dacă în acest moment totuși există ceva de rezolvat, depinde doar de tine și de cum vei acționa tu. Cumva nu trebuie să fii static, dar trebuie să acționezi și să te pui un pic în mișcare, pentru că alminteri, știți cum e, că aștepți, dar trebuie să știi și ce aștepți. Avem un 10 de bâte și faptul că avem 2 zecari, asta îmi spune că apare un pic de transformare în viața voastră de relație. Da? Cumva se concluzionează ceva, se va concluziona sigur ceva în relația voastră. Zecele de bâte îmi vorbește despre o luptă foarte mare pe care unii dintre voi au dus-o pentru a vă salva relația. Da? Cu condiția ca lucrul ăsta să se facă și de partea cealaltă. Da? Adică nu să-l faceți numai voi. Aici s-a dus o luptă de unul singur pentru a salva o relație. Iar treiul ăsta de cupe, eu aș spune că încet, încet lucrurile se vor clarifica. Totuși, cu acest 3 de cupe. Încet, încet, cu comunicare, cu faptul că cred că veți reuși până la urmă să luptați amândoi, adică fiecare să pună partea lui și să nu ducă decât unul singur greu. Adică sunt șanse ca relația pentru unii dintre voi să ajungă la un final bun, un final pozitiv în care se vor împărți, ca să zic așa, anumite lucruri în așa fel încât să existe un echilibru în relație. Haideți să vedem pentru cei care sunteți singurei, dragii mei. Avem carul care îmi vorbește despre o veche iubire care e posibil să-ți fie apărut într-o călătorie pentru unii dintre voi. Un 8 de monede. Nu știu, cred că a fost o călătorie posibil pentru unii dintre voi, o călătorie de asta de afaceri, o călătorie mai mult pe, cum să spun eu, pe criterii de astea de muncă, dar e posibil ca unii dintre voi în această călătorie să vă fi întâlnit cu o veche iubire. O veche iubire care este cineva la distanță. Trebuie să vă spun că i-a cam rămas gândul la voi. Nu știu cu cine v-ați întâlnit voi, dar i-a cam rămas gândul la voi. Și parcă vă vizualizează așa. Trebuie să vă zic de asemenea că depinde de voi, dacă veți accepta sau nu. Pentru că persoana asta deja, cum să spunem, încet, încet, lucrurile se mișcă acolo în mintea respectivei persoane. Ce ar fi de spus aici? În afară de faptul că, că tu ai fi întâlnit cu cineva din trecut, dar nu știu dacă voi ați arătat un pic de dezinteres față de această persoană, așa la început, sau respectiva persoană a arătat un pic de dezinteres față de voi. Dar indiferent cum ar fi, mai ales dacă e vorba de voi, adică voi să nu vă fi arătat foarte interesați.
de respectiva persoană, dacă chiar nu simțiți nimic și nu vă simțiți atrași de respectiva persoană, ar fi bine totuși să-i spuneți, pentru că din ce văd eu aici cu acest 8 de monede, mie îmi spune că ori voi încercați să vă concentrați prea mult pe muncă și ziceți, nu, dom'le, că dragostea eu n-am timp de ea acum, da? Sunteți concentrați prea mult pe carieră, ori pur și simplu persoana asta deja începe să vizualizeze niște scenarii. Dacă mă înțelegeți ce vreau să spun. Iar faptul că avem magicianul, asta îmi spune că depinde foarte mult de tine. Da? Dacă vrei să ai o relație, să începi ceva cu persoana asta sau nu. Da? Bun, haideți să vedem. Ce mesaj au florile pentru voi, dragilor? Pentru următoarea perioadă, pentru dragii mei din Gemeni. Ce mesaj aveți? Și avem garoafa. Garoafa care îmi vorbește de încredere. Și spune în felul următor, că poți avea încredere în persoanele care te înconjoară. Sunt îngeri terestri trimiși pentru a-ți da sfaturi pe care tu le cauți sau le-ai căutat. Am mai căzut, mi se pare, acest mesaj, cred că nu știu dacă la Berbec, posibil, dar, așa cum am spus și acolo, vă spun și vouă, Dumnezeu lucrează prin oameni. Și se întâmplă de multe ori să ne apară acele persoane în viața noastră exact când ne așteptăm mai puțin. Sunt persoane de multe ori pasagere, sunt persoane care vin strict pentru a ne ajuta într-o anumită situație sau strict poate în a ne spune anumite lucruri care pe noi poate să ne liniștească sau pur și simplu să ne facă să ne gândim mai bine, poate, sau să găsim răspunsuri, mai bine zis. Da? Se întâmplă lucrul ăsta, chiar dacă de multe ori îl trecem așa cu vederea. Dar Dumnezeu lucrează și divinitatea și universul și cine vreți voi, da? Lucrează prin oameni. Și sunt oameni care au acest rol. Da? Mi s-a întâmplat și mie și sunt sigură că s-a întâmplat la mulți dintre voi. Totuși, cel puțin de când vedeți voi această lectură, pentru următoarea perioadă, avem acest mesaj de încredere, să ai încredere în persoanele care te înconjoară, în persoanele alea care încearcă să te ajute și sunt acolo lângă tine atunci când ai nevoie. Da? Acum, știți cum e, că tot eu spun, încrederea nu vine din fabrică, ea trebuie câștigată, dar dacă aveți persoane lângă voi care simțiți că aveți o conexiune și care le simțiți cumva energia aia pozitivă, da? Atunci nu trebuie dacă s-a întâmplat să vă fie înșelată încrederea în trecut, asta nu înseamnă că toată lumea este la fel. Nu suntem la fel, credeți-mă. Bun, dragii mei, aceasta a fost lectura pentru voi. Eu vă mulțumesc tare mult pentru prezența voastră și pentru faptul că ați fost alături de mine la această lectură. Vă doresc să aveți o perioadă liniștită, o perioadă înțeleaptă, o perioadă de multă lumină în suflete și în gânduri. Desigur, cei care poate ați rezonat sau poate pur și simplu v-a plăcut această lectură și încă nu sunteți abonați, eu vă invit cu mare drag să o faceți. Și, de asemenea, dragilor, nu uitați de like-uri, nu uitați de comentarii și de distribuiri. Ca de fiecare dată, eu abia aștept comentariile voastre și dorindu-vă tot ce e mai bun, până data viitoare când ne vom revedea, să fiți iubiți, dragilor!